Cred că de la frigul ăsta s-a strâns. Fain, ce cel fain. Mai stai rezemată de el acolo, parcă n-ai putea să te sucești cu Așa făcea că mi-a găsit că să faci tot la divan. La mulți ani familie. Pune potul, o pernă ceva. Sănătate și dea Dumnezeu să trăiesc noi eu. Cu fata în puterii. Vezi, Matu? Treci-o pe lângă tine, da? Dacă azi dea Dumnezeu să trăiesc numai eu. Trăiești un porumbar, ca șpuleți. Nu, că de la trompă nu facem treabă, că e trompă mare. Îmi puteți cu porci. Dar ai grijă cu nasul să nu strici și camera aia. Mai ce așa că mi-și greu. Faci tu, Ce mă? Mi-și greu, mai ce așa. Îți vine greu? Ți am crezut că ți-i spune și filmat, de-aia faci așa. Cum ar trebui? Mă încapi nasul în ecranul ăla. Încapi mă nasul în ecranul ăla. Strânge-l mă și domnițeala. Sorinul mânghi și pală, Bă, de altă nas nimica de Ce, dar ne mângâia în merge? De ce l-am mâncat cocoș? Bă, dar tu râzi de ei, dar al tău cum e? E mic așa? Tu l-ai văzut? E mai ciopărțit așa în țară. Ai un cap și ești Regalul, regalul. Ia ador. E și al meu mare, dar nu. Ați concurenți. Face umbra mai mare, doar, Nu, parcă. Aici. Eu nu țin, da. Dacă undeva mai așa. Ce toarnă și Băi, ți-am zis eu, n-ați zis eu. Danielu, tu ai ciocă mare? face umbra. Tu, distrugător de... Taci, taci. Trădătorile. Ăsta e un distrugător de telefoane, de... Sic. Ia uite. Dă-te și un sandru pe zi. Dă-te și un sandru pe zi. Dacă îi spun că ești aici, ai pus-o. Hai! M-a tăiat 1000 de ape. Te-ai mă, da. Da, mă, numai la mine filmezi din plan. Nu, că amândoi și pe Ion și pe mă iau... Ne filmează-l pe ăla acolo. Eu, dintr-un cadru, prind... Uite, acum las și pe Vanessa, pe toată... Mai puțin pe tine, pe toți trei. Nu-i problemă. Bagă nasul la înceacă să te Filmează-l pe ăsta în filmezi. geam acolo. Bagă nasul la înceacă. Du-te mă, du-un sac de porc, să te filmeze cu sac de porc, mă, nu cred că. Ți-am spus pănetic în pace făcătorul meu. Bine ai zis. Nu, facem o reconstituire, știi? Nu, hai să facem o Da, reconstituire. eu vreau, dar dacă vreau și eu să Îl facem punem. eu o fac pe asta lui Netică și dacă vreau să fac și el cu oia lui Iancu. Reconstituire. Ia Reconstituire. Nu mai bat tot dată aia. Cocoș. Nu, am plecat fără nu. Stai mă, mai stai mă. Hai mă, ce dracu. Mai stai mă, nebunule. Lasă pe țigară și 10.000 la fiecare ce ai, că ai băut și ele cu mare. Ai făcut. Ești recanțat. Ia mă, Hai că eu te ridic, ca să fiu sigur că pleci, dacă te întorci nu te atragi ce facem aici. Sănătate. Băgate-a și-n pizda mătii. Nu mă, masa, dar m-am bătat și eu și Ia pați. mă, oprește dacă n-ai ținut. Ești cu toți gâtul, mate, din cauza ta. Aoleu, stai, mai pune un par de beri. Ieși afară cu toți gâtul, Ce mă mate. schimbă, dar e Hai, sănătate, băi. Ia uite și eu și tu. Dacă dormiți, Pe picioare. Da, ce am vărsat cafeaua? da, stai așa înainte. O doar și pe asta în măciucă. Dacă eu sunt fleașcă aici, Ce măciucă doar. Cine lângă asta, bă? Săracul copil, îi venea să plângă, mă. Bă, dacă ăsta e nebun. Doar la bască. Ce mă, când zicea aceea, când zicea că mă simt și eu prost, a mea îi juca gândile și facea, mă. de ce? Bă, dacă ăsta e nebun. Numai nasul a Da. făcut un subiect aici când față, cât a stat. A fost mult, până am zis eu că e de-al meu, știi? Și el ăsta, gata. Tu ai scor unic. Eu, da, mai bine tăcea dracu din gură, că ăsta l-a atacat fanii. Dai de ce, dar e că mă enervează de mult persoana asta, eu nu sunt fan de să mă omor. De ce, bă? Ăsta întotdeauna a fost un... Adică n-a fost din ăla... Hai, bă, zice că ai sărit în avatarul cu trompa. Nu, prietenul tău e elefant.
așezări mai prostii, nu știu. Alina, tu și mie să mă schimb. Te schimb. Ce ai mai sărit în ajutor de prietele tău elefant? Da, a plăcit tu al dracu. A stat, A stat și a zis la Trebuia să te bagi tu în seamă, nu? Că Hai, Cati, cum zicea? trebuia să te bagi tu în seamă, nu? Trebuia să Prietele tău elefant. lasă umbra de la tromp, auzi. Arăta aia, nu puteam mă uita la ea, eu nu puteam iar să fac. Dar eu nu știu de unde vine atâta prostișul ăsta în cap. Circarul ăsta.